Dar ce vrei să faci? Ca ieri, mă, tu vrei ca ieri, mă, să faci? Aia a fost cu clar. Hai! Dă-i drept! Dă-i drept, dă-i! Fără frână! Hai, hai! Uite-te că-ți face semn! Dar ce s-auzi, bă? Îmi face din degete sau ce s-auzi? Nu, dă drumul la frână, mă! Lasă frâna, Mihai! Mihai, lasă frâna! Pune întâia și lasă frâna! Lasă frâna de tot, să ruleze mașina din inerție! Dur! Accelerezi! Stai pe loc, direct, stop! Hai, dacă stătea așa, era de Ce ai stat, mă? Nu e o poză așa, stai să facă poză! Hai! Adi, dau hârtie! Hai, mă! Nu, dar spune dreapta și nu faci nimic. O sus dreapta. Hai că-i bine, hai că-i bine. Că după aceea se împing o să încoși. Așa, așa. Hai, numai așa. Bă, ce fain arată. Încet, încet, Mihai. Ia un pic. Ia un pic stânga, ia un pic stânga. Un pic în stânga. Ia stânga. Ia stânga, că ești prea sus. Nu da înapoi. Ia mult stânga, mult, mult, mult. Trebuie Nu bine. Oricum, foarte bine și vreau.